Celui care este veșnic, viu și sfânt, și merită doar cinste și onoare. Aici să fie casa unde frații mei cădea vor în genunchi în fața ta. Cu mâinile învise către cerul ei, un legământ cu tine vor avea. Din cântare în cântare să-ți aprindă în adunare, jertfa laudei de închinare, ca pe muntele cel sfânt, să cunoască fiecare că Tu ești în adunare și-ți soțești a Ta lucrare cu putere prin Duhul Sfânt. Din cântare în cântare să se aprindă în adunare, jertfa laudei de închinare, ca pe muntele cel sfânt, să cunoască fiecare că Tu ești în adunare și soțești a Ta lucrare cu putere prin Duhul Sfânt. Aici să fie casa unde ochii Tăi zi și noapte spre noi vor privi. Aici să fie casa unde frații mei cu rugăciuni cu laude vor veni. Atunci când va intra Israelul din pricina numelui Tău sfânt, să fie ascultat să-i dai aliul, căci Tu ești Dumnezeu și Tu ești Sfânt. Din cântare în cântare să se aprindă